Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru luna iulie a acestui an 2026. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, sunt lecturi general colective, așa că vă rog să luați decât ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, după cum bine ați văzut, a mai apărut acolo o etichetă, chiar în introducerea acestui videoclip, o etichetă în care eu încerc să mulțumesc de forma la care mă pot pricepe cel mai bine acelor abonați fideli ai acestui canal, abonați care mă urmăresc de destul de multă vreme și cărora am simțit să le mulțumesc pentru suportul și susținerea lor. Cum de-al minter, vă mulțumesc tuturor pentru fiecare like, pentru fiecare comentariu, pentru fiecare gest de apreciere, pentru fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că încă o dată mii și mii de mulțumiri tuturor. Pentru cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez și vouă bun venit. Și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragilor, așa cum v-am obișnuit la fiecare lectură generală lunară, facem așa, spicuim foarte rapid și foarte pe scurt, fără date tehnice, un pic partea astrologică. Ce înseamnă asta? Că cum se prezintă luna iulie din punct de vedere astrologic? Două, trei fraze așa, general, și pe urmă să vedem cum vă afectează pe voi ca și zodie, dragilor din Taur. Ce pot să vă spun pe scurt? Luna iulie este de fapt o continuare, ca să spunem așa, tot ce s-a întâmplat către sfârșitul lui iunie. O perioadă în care mulți dintre noi vom simți nevoia să ne oprim puțin, să analizăm mai bine, să privim în urmă și să înțelegem mult mai clar de fapt de ce s-au întâmplat anumite lucruri sau ce am învățat din experiențele recente. Totuși este o lună în care lucrurile ar fi bine să nu fie foarte mult forțate și mai degrabă aș spune că este o perioadă în care se așează și se înțeleg mult mai bine anumite situații. O lună în care deciziile nu trebuie luate în grabă și chiar către finalul lunii, mulți dintre noi poate vom simți că vedem mult mai clar încotro ne îndreptăm, cine ne este alături cu adevărat sau ce persoane sunt necesare sau pot să ocupe un loc important în viața noastră. Pe de altă parte, dacă luna iunie a fost o lună a conștientizării importante, atunci iulie pare să aducă procesul de asumare, de alegere a unei noi direcții. În ceea ce vă privește pe voi, iulie aduce clarificări prin comunicare, informații, decizii importante. Este o perioadă în care poate multe lucruri încep să capete un sens, iar răspunsurile pe care voi le-ați căutat în ultima vreme pot apărea exact atunci când aveți nevoie de ele și în același timp voi veți fi încurajați să vă reevaluați prioritățile, să fiți mai atenți la ceea ce vi se oferă, la ceea ce vă oferă stabilitate pe termen lung, pentru că de multe ori ce pare întârziat acum se dovedește de fapt mult mai stabil decât orice alegere, să spunem așa, grăbită. În concluzie, aș spune că nu orice răspuns vine repede, dar ceea ce voi veți înțelege acum chiar vă poate ajuta să construiți un pic mai sigur decât ați făcut-o până acum. Vă ajută să construiți ceva ce este de interesul vostru. Dacă vorbim de muncă, atunci pot apărea negocieri, discuții, schimburi de informații care să vă influențeze planurile pe viitor. Dar din
toate acestea, cu siguranță veți avea o imagine mult mai clară asupra cum vă reorganizați cariera profesională, să puteți clarifica anumite detalii care au rămas, să zicem așa, un pic în aer, iar spre finalul lunii puteți avea chiar o imagine mult mai clară asupra direcției voastre profesionale sau asupra acelor situații care vă frământau din punct de vedere profesional. Dacă vorbim de bănuți, financiar aș spune că vă favorizează. De ce? Pentru că gestionați mult mai bine, mult mai atent banii și se pare că veți lua niște decizii mult mai calculate. Posibil să apară tot felul de cheltuieli legate de casă, de familie sau de confortul vostru personal, dar și șansa ca voi să puneți bazele unei stabilități financiare mult mai solide. Dacă vorbim de relații, în cuplu comunicarea se pare că devine esențială. Unele discuții așa care tot au fost amânate pot reveni pentru că au nevoie de lămuriri și toate acestea vor contribui ca relația voastră să fie mult mai consolidată. Da? E o lună în care este foarte importantă sinceritatea între parteneri și răbdarea. Da? Cei singuri se pare că voi veți deveni mai selectivi decât de obicei. De ce? Pentru că nu o să fiți interesați de conexiuni superficiale, ci mai degrabă de persoane care să vă ofere siguranță, care să simțiți o chimie reală, da? O compatibilitate reală între voi. Chiar puteți avea conversații, comunicări interesante sau chiar întâlniri care să plece tocmai dintr-o pură comunicare, dintr-un mic dialog. Da? Cum de asemenea, nu știu, să apară niște întâlniri sentimentale sau romantice, să le spunem așa, pentru cei singuri, în urma unei comunicări cu prietenii sau pur și simplu atunci când voi faceți, nu știu, contexte de-astea obișnuite, care le faceți zi de zi, să apară pur și simplu în acest context. Bun, haideți să vedem acum ce ne spun cărțile și să vedem pe săptămâni. Prima săptămână avem o prietenie profundă cu cineva de același sex. Adică dacă voi sunteți doamne, veți dezvolta o amiciție, o prietenie cu o altă doamnă și invers, la domn. Dar care se pare că va avea importanță. Ce avem în a doua săptămână? Se pare că trebuie să vă folosiți intuiția pentru a face niște schimbări benefice pentru voi. Vor apărea niște situații în care acel program, să-i spunem, nu știu cum să mă exprim, intuiția noastră, nu este neapărat ceva fizic. Este ceva ce se simte, dar cumva aș spune că nu are legătură cu foarte mare cu partea asta fizică. Dar în a doua săptămână ar fi bine să vă ascultați acest gardian numit intuiție vis-a-vis de o situație care chiar vă poate aduce și niște schimbări benefice pentru voi. Cea de-a treia săptămână avem cineva drept, o persoană dreaptă, cinstită. În mare parte e vorba de o energie masculină, nu știu dacă oricum are ochii mari. Este cineva cu care voi veți avea de-a face, părul blond, gri sau alb chiar. Nu aș spune neapărat că este în vârstă. Dar ce îmi sare în ochi, în afară de faptul că avem descriere aici, are ochii mari cu care voi veți avea de-a face.
sau pe relație, nu contează. Este cineva important cu care voi veți avea de-a face în a 3-a săptămână. A 4-a săptămână se pare că vă merge bine cu bănuți. Avem aici o plenitudine, da? Ceva benefic pe lucruri materiale. Haideți să vedem acum și care este energia voastră generală pentru luna iulie, dragilor din Taur. Care este energia, dragilor din Taur, pentru luna iulie? Uf, ce cărți mari, ia să vedem. Să vedem ce avem aici. Simplitate. Simplitate, dragilor. Ce înseamnă asta? Înseamnă că luna iulie pentru voi este foarte important să vă cam simplificați viața. Să vă concentrați doar pe ceea ce contează cu adevărat pentru voi. Este chiar recomandat, să spunem așa, să cam eliminați așa tot ceea ce este inutil, fie că este vorba de obiecte, activități, relații sau gânduri, care voi simțiți că vă consumă energia, că nu vă lasă să vedeți mult mai limpede anumite lucruri și este, cum să spun eu, este nevoie de un echilibru, iar acest echilibru, ca să apară, cumva trebuie să reduceți această dezordine din viața voastră și chiar sunteți susținuți în această lună să vă eliberați de această supra-solicitare și în acest fel să vă creați un spațiu mult mai clar și mult mai liniștit. Probabil că numărul 4 sau 40 va avea o conotație importantă pentru unii dintre voi. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Taur în luna iulie pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Dragilor dragi, am ajuns și parcă nu-mi vine să cred la 42 de grade. Eu aici le resimt mult mai multe, oficial sunt 42. Este foarte, foarte cald. Bun, dragilor, și avem așa, pe partea profesională avem un 5 de bâte, 9 de bâte și 7 de bâte. Foarte multă acțiune, foarte multă tensiune. Începutul de iulie vine cu acest 5 de bâte. Nu știu dacă voi trebuie să aveți un interviu la care participă și alte persoane, e o competiție foarte strânsă, dar este ceva pentru care voi ați muncit foarte mult să-l obțineți și se pare că până îl veți apăra cu dinții, să spunem așa, adică nu vă veți lăsa. Tind să cred că veți reuși. De ce? Pentru că 7 de bâte este acea energie care, indiferent de ce obstacole, ce competiții aveți parte, le veți depăși. Da? Pe de altă parte, mai avem o variantă, să-i spunem așa, acest 5 de bâte. Aveți grijă la tensiuni. La tensiuni la locul de muncă. Nu știu, există posibilitatea ca cineva să vă provoace. Să vă provoace, că e între colegi, că e cu șefii. E o provocare care este adevărat. V-a cam obosit cu acest 9 de bâte. V-a cam obosit, dar se pare că voi vreți să rămâneți pe poziție, să depuneți eforturi, să spunem așa, și nu vă veți lăsa la toate aceste provocări neașteptate. Este o rezistență, e o perseverență din partea voastră și vă dați seama că dacă nu rezistați acum, practic ați muncit degeaba până, adică ați suportat prea multe până acum ca să renunțați la ultimul pas.
Iar, cum am mai spus, acest 7 de bâte concluzionează, ca să spunem așa, că indiferent ce provocări neașteptate apar pe partea asta a muncii, voi vă veți apăra ideile, veți rămâne pe poziție și cumva curajul, perseverența voastră vă va ajuta să treceți peste toate aceste competiții, provocări și să vă mențineți să mențineți de fapt lucrurile sub control din punct de vedere profesional. Dacă vorbim de bănuți, avem o regină de bâte, un cavaler de monede și un 7 de monede. După cum bine vedem, se repetă cifra 7. Aici vorbim de zodii de foc, berbec, leu, săgetător și desigur aici puteți fi chiar voi, acest cavaler de monede care nu se grăbește. De ce? Pentru că reprezintă zodiile de pământ, Taur, poate fi Fecioară sau Capricorn, dar intuitiv simt că sunteți voi. Ce se întâmplă? Avem o regină de bâte. Regina de bâte pe partea banilor vorbește de faptul că ori există o persoană destul de impulsivă în viața voastră, care de obicei atunci când vrea să-și cumpere ceva nu ezită, mai ales dacă este pentru folosința proprie, personală. În cazul acesta, voi puteți fi acest cavaler de monede care zice, știi, stai un pic, nu te grăbi, trebuie să o luăm domol, trebuie să facem lucrurile mult mai atent, sunteți mult mai prudenți. Lucru care duce la acest 7 de monede. Un 7 de monede care îmi vorbește de ceva care încă cumva, nu știu, voi v-ați propus să investiți banii în ceva. Nu știu dacă ceva semne bune o să vedeți în această lună, dar nu totale. Adică nu știu dacă chiar veți obține ceea ce vreți voi să cumpărați, să investiți, chiar și cu această prudență. Acum aici, regina asta de bâte, dacă nu este neapărat un personaj, puteți fi voi să aveți un ascendent în zodii de foc, berbec, leu sau săgetător. În această situație aș spune că voi totuși sunteți capabili să vă gestionați bănuții, resursele cu destul de multă înțelepciune, cu destul de multă creativitate atunci când trebuie să vă organizați voi bugetul, dar cum am mai spus, există o investiție aici. Există o investiție care implică nu numai curaj, e ceva care e, cum să spun eu, care vă place. Undeva ce vreți voi să achiziționați, ce vreți voi să cumpărați, unde vreți voi să investiți, este că e proiect, că e un lucru, este ceva pe care chiar vi-l doriți. Și cu cavalerul ăsta de monede aici aș zice că nu vă veți arunca foarte tare să cheltuiți banii, știți că nu puteți depinde de noroc, ci mai mult de banii pe care vi construiți voi în timp. Aș putea zice că unii dintre voi chiar pot obține un câștig, un venit stabil, în urma poate a unui job stabil. Acum că nu sunt sume foarte mari, pentru că eu văd cu 7 ăsta de monede că deocamdată în luna iulie nu știu eu dacă veți reuși să achiziționați, să investiți sau nu știu, să obțineți ceea ce voi vă doriți. Chiar dacă sunteți, cum să spun eu, vă drămuiți cu banii, sunteți atenți cum vă organizați bănuții, totuși, dar ceva semne or să apară. Ceva semne or să apară. Da? Se schimbă ceva și e ca și cum ai zice, dom'le, dau un exemplu penibil acum.
Vreau să cumpăr, de exemplu, un televizor. Doamne, eu vreau modelul ăla cu atâția inci, dar eu pe ăla îl vreau și tot stai și aștepți și tu-l vezi, dar nu îți ajung bănuții să-l iei. Nu știu, ori că apare oportunitate către sfârșitul lunii și îl găsești la vreo reducere, atunci da. Dar dacă nu, probabil că va mai trebui să puneți ceva bănuți deoparte. Și un venit stabil care poate să vină. Care chiar dacă nu este mare, este de folos. În relație avem carul, zodia rac, avem judecata și un 3 de bâte. În relații, nu știu dacă racul vă reprezintă pe voi, pe ascendent sau pe rechea voastră, aici voi stabiliți dacă are sau nu legătură. Ce pot eu să vă spun pe partea relației este că voi ați preluat inițiativa pentru a rezolva o problemă. O problemă care vă implică nu numai pe voi și pe rechea voastră, da? Ce ați făcut? Nu știu, ați zis, domne, gata, hai să ne planificăm împreună, să vedem cum facem, să găsim soluția, mai ales dacă vorbim poate și de un mic conflict. Cert este că sunteți foarte hotărâți și foarte implicați în ceea ce privește relația voastră și în ceea ce privește o situație pe care s-a tot tărăgănat, a stârât-o după voi așa. Lucru care va face ca voi să discutați foarte sincer despre această problemă. Da? Să vă asumați fiecare unde a greșit, ce a greșit, da? În așa fel încât în această lună, cum să spun eu, să vă dați seama de fapt ce este mai important pentru viitorul relației voastre. Este un moment de clarificări. Treiul de bâte îmi confirmă că lucrurile vor merge bine în relația voastră, că ea poate avansa, apar chiar șanse ca voi să creșteți împreună, să vă faceți planuri în comun și e ceva care vă va lega mult mai mult ca și cuplu. Poate o veste care vă va face vă va da încredere că relația voastră merge în direcția care trebuie. Cei singuri voi, dragilor, un 8 de monede, 5 de cupe și un 3 de cupe. La voi, dragilor, sunteți, nu vreau să sune nici urât, ați format o obsesie pentru ceva sau ați acordat mai mult decât trebuia atenție unei situații sentimentale, unei relații sentimentale pe care, din păcate, cu cinciul ăsta de cupe, se pare că cât de mult ați vrea voi, ori s-a pierdut, ori se va pierde. Optul de monede pentru voi, dragilor, cei singuri. Voi ați vrut să puneți pe picioare o relație, ați investit în voi, ați investit în viitorul probabil al acestei relații. Dar acest 5 de cupe îmi vorbește de dezamăgiri. Dezamăgiri în dragoste, în relații care, din păcate, nu funcționează sau nu au funcționat. Poate că unii dintre voi veți primi o respingere sau ați fost deja respinși. E ca o lecție. Ca o lecție din care voi trebuie să învățați cam ce trebuie să căutați și cum să evitați alte greșeli viitoare. Treiul de cupe nu e răul cel mai mare, să spunem așa. De ce? Pentru că apare un 3 de cupe care pentru voi mie mi-anunță oportunități sociale, de relaționare, prin prieteni, prin evenimente, că acum e vară și e plină vara de evenimente, nunți, botezuri, sindrofii. Așa că chiar veți avea una, poate chiar către sfârșitul lunii, iulie, de care va trebui să profitați din plin. Pentru că e o șansă tare bună
la aceste petreceri să întâlniți persoane noi. Așa că eu aș spune chiar sfârșitul lui iulie va fi o perioadă destul de potrivită ca voi să legați noi prietenii, posibil relații noi, într-un context chiar foarte vesel. Haideți să vedem acum și mesajul Universului pentru voi, dragilor din Taur. Să vedem mesajul Universului pentru dragii mei din Taur, luna iulie. Și avem așa două mesaje. Avem primul. În relații, cel mai important lucru la care ar trebui să fiți atenți este consistența. De fiecare dată, dacă ierți pe cineva care nu a fost constant cu tine, tu de fapt nu faci altceva decât să-i dai permisiunea să te rănească din nou. Tu meriți mai mult. Deci, nu știu cât de tare aș putea să vă explic, dar pentru cei care poate le-a fost dificil să înțeleagă, e vorba strict de relații și nu neapărat de relații sentimentale, de orice natură este relația. Că e prietenie, că e de familie, nu contează. Spune așa, că în momentul în care tu observi că persoana aia nu-ți acordă atenție, nu e constantă cu tine și te caută doar când are nevoie sau când are ceva de rezolvat, faptul că tu îi accepți aceste obiceiuri sau că ierți greșelile acestei persoane nu fac altceva decât să îi dea permisiunea ca să te rănească încă o dată și încă o dată. Și te atenționează Universul, spune, meriți mai mult, meriți mai bine. Mai avem un mesaj, curând vei fi surprinsă într-o manieră foarte plăcută, că ceea ce se întâmplă, ceea ce se va întâmpla este modul în care dați așa să o luăm de la început. Deci, curând vei fi surprinsă și recunoscătoare pentru cum s-a întâmplat totul. Pentru ca tu să primești mai mult și mai bine. Se pare că totul se adună în favoarea ta, așa că ai încredere în proces și în modul în care lucrurile se așează pentru tine. Poate că v-ați pus întrebarea de multe ori, de ce mi se întâmplă asta? Parcă nu-i vedeai un sens, parcă nu-i vedeai o nuanță. Toate își vor primi răspunsul, sau cel puțin o mare parte din lucrurile prin care voi ați trecut își vor primi răspunsul în această lună iulie și de fapt abia atunci o să faceți voi conexiunile de ce s-au întâmplat anumite lucruri. Bun, dragii mei, cam acestea sunt mesajele generale pentru această lună iulie pentru voi. Ne vom întâlni cu siguranță la lecturile noastre săptămânale să abordăm problemele mai în amănunt, dar până atunci eu vă mulțumesc tare mult pentru prezența voastră și desigur, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, liniștea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.